Salutare, prieteni! Noi acum o să aruncăm de la înălțime diferite lucruri. Pentru asta avem o sticlă cu apă, 2 sticle de sticlă, 2 cartofi, 2 cepe și un lacăt. Și hai, sticla de apă. N-a pățit nimic. Hai cu cartoful. Hai cu celălalt. Hai cu ceapa. Hai, nu cu ceapa altă, cu lacătul. Nu arunca tare, să-mi vină în cap. Dați prieteni, n-a pățit nimic. Hai cu ceapa. Hai cu o sticlă de asta. Wow. Uitați, prieteni, ce a pățit aici. Uitați. Prieteni, mai vreți video de acestea, dați un like și un subscribe. Salutare!